pressão, mina linda, perigosa. Salut fraților și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi, cum v-am promis, o să filmez antrenamentul de umeri. Vin dintr-o perioadă micuță, dar grea, de pauză. Am avut o zi de spitalizare, după care am fost câteva zile în concediu. Acum, văd că mi-a revenit. Încercăm ușor să ne punem pe picioare. Dar să lăsăm acum tristețea și cât de rău m-am simțit eu deoparte. Suntem la cardio cu sponsorul Vitabolic. Da? Cum știți, aici avem 600-700 de ml de apă călduță, o cupă de glutamină, o linguriță de oțet de mere nefiltrat și o lămâie stoarsă. Facem cardio, mergem să ne cumpărăm vită, ne luăm mesele frumos, după care mergem la antrenament. Da? Nu uitați de like, share, subscribe. Urmează să postez și pe canal. Voi face și un unboxing și va urma să filmez și într-o nouă sală. Se deschide o nouă sală aici în oraș. Pentru cei care știți deja că aici în Vulcan se va deschide o sală, Dojo Gym mai exact. Abia aștept să se deschidă pe data de 3 august. Se va deschide. Vom fi și noi acolo. Vedem dacă putem chiar pe 3 august, dacă nu pe 4-5 sigur voi fi. Și ce zic? Mă duc, continui cardio, cumpăr vită și cred că ne vedem direct de la antrenament. Bună mei, am ajuns și la sală. Acum o să facem încălzirea cu elasticul pe care facem pângantere, pe care o să facem și normal, să nu apară niciun fel de accidentare. După care începem cu primul exercițiu la lateral. Fac încălzirea, o să las aici o bucată de încălzire, după care vă revedem cu primul exercițiu. Bun, acum o să avem de făcut 20 de repetări, tempo de 1 cu o flutură laterală, da? 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12. Bun. La următorul set o să avem tempo de 1 cu 3. Mi se pare că 12 repetări, greutate un pic mai mare. Noi avem de la SRC. Bun, cum am zis, acum o să avem cu o greutate un pic mai mare. Prima serie am avut cantări de 10. Stai să punem să vedem. Așa. Bun. Prima serie am avut cu cantări de 10, 20 de repetări. 1 cu 1. Acum avem cu 12 jumate. O secundă sus și 3 secunde pe negativ, da? Pe cât posibil încercăm să controlăm mișcarea. De-aia folosesc și chingi, deoarece mă ajută un pic să mă folosesc și de ele. Așa. Și începem, da? 1, 2, 3, stânga foarte mai repede, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, greu. Abdomene deja și ne luăm la a doua serie. Nu uitați, sponsorul Vitabolic. Hidratați-vă cât mai mult, mai ales în perioada asta de vară. Avem nevoie de foarte multă hidratare. Bun. Acum, pare că avem de făcut 10 repetări. Greutate maximală, dacă nu mă înșel. Tempo de 2-2, parcă. Nu știu, sigur. Mă uit pe antrenament și revin. Bun, deci am verificat. Acum avem făcut 10 repetări normale. Cu greutate mai verificat.
Acum de la 12 jumate, asta trec la 20. Adică am pus 7 kg jumate. Și ultima serie grea o să dăm tot așa. Deci. Mi se pare. Avem două serii. Voi fi doar una dintre ele. Deja s-au pompat un pic mărit. Ia să așteptăm pe ei. După asta avem împins din șezut cu gantă în față. Totul din șezut amândouă. Acolo se vedem foarte tare. Bun. Acum am o pauză un pic mai lungă, că a fost un set mai greu, pe care am spus, mai am încă două seturi. Unul să-l filmez și unul nu. Să revin de la ultimul set, adică am făcut 3 serii până acum, mai fac a 4-a, să am filmez, să țin și o să filmez. Bun. Am revenit cu cea de ultima serie. Avem gantele de 20 de repetere working set, după care pauză 30 de secunde, gantele de 12 jumate, 12 repetări negative, iar 30 de secunde pauză, încă 12 repetări pozitive, da? Cu sus izometric o secundă, da? Hai să-i dăm bătaie, să lăsăm pe vrăgeala, că am venit să lucrăm, nu știu, stăm degeaba. Sper să nu se audă muzica foarte tare în sală, atunci încerc din nou să văd cât de mult posibil să o scot. Spuneți-mi în comentarii dacă vreți să pun muzică pe fundal de acum. 2, 3, 5, 8, 9, 10. Bun, mă 30 de secunde. Trebuie să stăm. Vedem, hai băm o gură de amenacizi. O să urmeze să filmez, cum am spus, un unboxing. Urmez să filmez într-o sală nouă, se deschide o nouă sală, vom schimba și noi sala, să vedem ce aparatură se duce. Și vă promit că vor fi antrenamente bombă și voi încerca să aduc oameni cât mai mulți, să vă ofer calitate cât mai bună a videoclipurilor și să-și învățați ceva din aceste videoclipuri. Bun. Mai dăm drumul la 12 repetări. Bun. Acum de 12. Sus. Și ușor. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 10. 12. Încă 30 de secunde pauză. Mai dăm încă 12 repetări până între de 10. Ușor sus. Să rămână secundă izometric. Nu uitați de codul la vreo 12. Păi să fi cineva vida bună. Și
pe vitabolic.eu și pe vitabolic.ro. Mă ajută foarte mult și pe mine atât și pe voi. Dacă folosiți codul de reducere. Și cei care folosiți codul de reducere, fiecare lună organizez câte un concurs în care puteți câștiga o lună gratis de online coding, ori premii în bani, ori suplimente. După site-ul ce de vitabolic, fiecare lună se schimbă. Bun, n-am luat chiar 30 de secunde, dar... Bun. 3 4 5 6 trebuie să iau un secund sus 7 10 Așa este situația acum. Ne-am popat puțin. O să vreau să filmez și cu antrenorul, cu Trip Raul. Majoritatea cred că deja știți storile mele, una alta și nu numai. Și să vreau să filmez cu cât mai mulți culturiști. Dar am nevoie de susținerea voastră ca să pot realiza aceste videoclipuri. De-aia vă rog, la fiecare videoclip, nu uitați de like, share și subscribe. Cred că ia 4 ore că mă refer la acest videoclip. Bun. Luăm pauză, după care revenim de la împins la umeri. Bun. Acum avem împins deasupra capului, da, de aici. 15 repetări. Și începem cu repetări de 20, după care tot din șezut, în față 12 repetări. Avem tempo de 2-2 la ambele. Începem cu gantele de 20 la împins și o să merg după gantele de 5, cred. Și 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11. Bun. Mă duc după gantele aici să pot face în față. Gantele de 7 jumătate. Să facem. La fel 2 secunde. Facem. Șapte. Bun, am filmat un pic și cadrul, să vedeți un pic și din spate cum se vede umărul. Le-am pus și niște fașe. Îmi plac mult mai mult astea, ți le bag direct pe braț decât ale de leg. Acum fiecare cum crede. Cum face și un moment educațional, cum să vă puneți astea de încheieturi, da? Așa. Încercați să nu le strângeți așa tare ca să vă opriți circulația. Să le puneți cât să vă țină încheietura, să nu vă fugă, da? Eu nu pot suporta asta aici, așa că tot timpul o scot. Și acum încheietura noastră e ținută, nu mai pot să facă gen așa. Da? Acum avem cu ganteri de 25. O să filmez doar când fac împinsul. Mai are rost să filmez și când fac asta de
7. La ultima o încerc să cresc un pic greutatea cu 10 și să continui. Ha. Acum avem de făcut 12 repetări cu tempo de 1 cu 3. 3, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Șapte. Încă una. Și am trișat ultima. Bun. Când mai țineți mare, dă și asta. Bun. Acum o să avem ultima serie. 10 repetări normale. Stai că mă focalizez. Așa. 10 repetări normale. După care avem 12 repetări. Da, iar în față. Am crescut greutatea, facem cu 30. Am zis că poate forțez mai mult astăzi, dar văd că deja m-am îmbumbat destul de bine și mă cam rup umerii. Dăm drumul și la muzică. Bun. Una. A 7. Bun. 10 bucăți. De acum încercăm să facem și cu astea. Avem de 12 jumate. Să facem o față. 1, 2. Nu merge. Nu mai. Ardul măritare. Văd că seria asta nu... Am văzut că nu s-a oprit în timp ce vorbeam. Văd că seria nu a vrut să se focalizeze ca lumea. Acum, din câte știu, avem la aparat de făcut. Da, aici în sală nu am aparat. Dar găsesc cum improvizez și revin. Bun. Am revenit. O să dăm de jos. Stați să-mi pun telefonul mai drept. Așa. Bun. Facem formă de X. Avem de făcut 12-15 repetări cu tempo de 1 cu 3. No. Cam așa mi se văd umerii după câteva exerciții. Bun. Mai avem încă 2 serii, am dat cam mult zoom. Mai avem 2 serii, una de tempo 2-2 și una normală.
working set, după care revenim, mi se pare că de la deltoid posterior. Bun, fraților, m-am uitat, acum suntem la a doua serie, avem 10 repetări, working set, am crescut un pic greutatea. Așa, crește și în partea asta altă, așa frumos, perfect. Prindem asta în formă de X, 10 repetări. Mai avem o serie un pic mai greuță, avem drop set-uri multe cu secunde, cu așa. Să văd acum dacă filmez seria aia, că e destul de lungă și trebuie să tot dau jos, să pun, să știți? Pe care avem fluturi în formă de X la screpete tot aici, o să facem, doar că invers. Așa, mai avem la pec deck, doar că pec deck nu avem, e stricat pec deck-ul aici lângă mine. Pe care avem ridicări de trapez la Smith. Smith-ul la fel e stricat, ori îl facem cu bara, ori îl facem cu gantere. Bun, revin. Bun, acum am zis că nu o să filmez seara, dar o filmez să vedeți cât de interesant e antrenamentul. Avem așa de făcut 6-10 repetări working set, da? După care cu aceeași greutate iau pauză de, ar trebui de 45 de secunde, să dau, cum se numește, 6 repetări negative, după care iară pauză, 6 repetări pozitive, am zis negativ, pozitiv, după care încă 6 repetări scurte, da? Doar scurte, pauză 15 secunde, 20 de repetări, ne interesează numărul de repetări să-l atingem, nu cu greutatea, da? Bun, să începem. Încercăm să dăm 6-10. Acum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bun, acum avem pauză 45 de secunde și venim cu cele 6 bucăți negative. 6 repetări negative, da? 1, 2, 'Bun. Acum am făcut cele 6 repetări, am făcut doar 5 negative, după care acum urmează încă 45 de secunde pauză și avem pozitive. Acum mai dăm 6 repetări, așa, pozitive, adică urcăm ușor și lăsăm dintr-o dată. Ce ușor să mi se pară exagerat de greu. 2, 3, 4, 5, încă una. Bun. Pauză 10-15 secunde și dăm 6 repetări scurte, da, doar atât. După care scădem un pic din greutate, cred că să facem doar cu 2 plăci, pe o parte și 2 pe o parte, și o să dăm 20 de repetări, da, rapide. Să atingem numărul de repetări. Vrem. Bun, acum cât am vorbit, pot face și cele 6 repetări scurte. Așa. Și 1, 2, 3, 4, 5. Nu mai. Ciungă rău, ultimele 2 au fost 5. Au fost alandala. Bun. Acum mai avem un pic de pauză. Scădem
și revenim cu seria de 20 de repetări. Cu aceeași greutate, da, acum mai dăm 6 repetări. Așa. Pozitive, adică urcăm ușor și lăsăm dintr-o dată. Ce ușor să mi se pare exagerat de greu. 2 3 4 5 încă una. Bun. Pauză 10-15 secunde și dăm 6 repetări scurte, da, doar atât. După care scădem un pic din greutate. Cred că să facem doar cu 2 plăci, pe o parte și 2 pe o parte. Și o să dăm 20 de repetări, da, rapide. Să atingem numărul de repetări. Vrem. Bun, acum cât am vorbit, pot face și cele 6 repetări. Scurte. Așa. Și 1, 2, 3, 4, 5. Nu mai. Ciungă rău, ultimele 2 au fost ciungi. Au fost alandala. Bun. Acum mai avem un pic de pauză. Scădem și revenim cu seria de 20 de repetări. Bun. Acum avem cele 20 de repetări. Am pus 2 plăci, după cum se vede aici. 20 de repetări rapide. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nu mai mers. Bun, revenim cu cele de deltoid posterior, flutări în formă de X. Partea din spate, care la mine ține post un pic. Bun, avem de făcut flutări în formă de X, doar că partul e atât de stricat, să zic așa, încât dacă fac așa, mă tai. Și pe aici mi-am dat câteva. Și așa că o să dăm unilateral, da? Spunem cu mâna dreaptă, ca să puteți vedeți de cotul sus și de aici. 1, 8. Bun, faceți cu cealaltă. Încercați aici să rămâneți o secundă ca să simțiți momentare deltoidul posterior. Mai avem 2 serii, o să le dau fără să filmez că este gata aparatul mai mult mă chinui. Și revin de la ridicări pentru trapez. Bun, am venit și la ridicări din trapez. Avem 100 de kilograme. Avem 2 discuri de 20, 2 discuri de 20, 80 și cu bara 100. Da. Punem chingile ca să putem ține mai bine. În antrenament scrie cam 6-10 bucăți super grele. Cred că ar merge și mai multe de 100, dar deja cam simt umerii și e suficient și 100.
Da, e suficient și asta. O să mai dăm încă 2 serii. Vedem dacă mai putem crește greutatea încă un pic. Dacă mai putem, mai filmăm o serie. Dacă nu, cam atât. Bun, suntem la ultima serie, adică a 3-a. Da, mai am pus încă 10. Avem 120 de kilograme. Hai să vedem dacă merg 6 bucăți. Practic ar trebui să meargă. Cred că mi s-au și căștile. Una. Raul, dacă vezi videoclipul ăsta, mă spart antrenamentul. Bun. Fraților, nu uitați de like, share, subscribe. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Cum am spus, o să urmez să filmez un unboxing. Poate o să-l pun în următorul clip, când filmez și antrenamentul în sala cea nouă. Acum vom vedea. Ori fac 2 videoclipuri, ori fac unul singur și fac și unboxing-ul mine. Fraților, cam atât și cu antrenamentul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, share, subscribe. Noi ne vedem la următorul videoclip. Până atunci vă las. Pa!